tranzacționa știrile împreună au fost cele mai bune tranzacționări de când tranzacționez la OTC. Prima dată mi-a activat sell stop-ul, m-am dus pe știri, am văzut numere negative, am știut că aurul va crește. Bum, mi-a activat și poziția, 20% am făcut profit pe știrile acestea. Hai să vedem membrii echipei. Ok, 4%, 5%, 4%, ok, 4%, 5%, 4%, 1%, 3%, 1% din valoarea conținutului. Dragilor, este a 12-a sesiune de această săptămână. De această săptămână este deschisă. A 12-a sesiune, toate sesiunile încheiate pe profit, ok? Aceasta este libertate financiară din toate punctele de vedere. Cu ocazia asta sper că am răspuns tuturor din mediul online. Suntem profitabili, deosebit de profitabili, puterea comunității, suntem o comunitate tânără, o comunitate care face lucrurile așa cum trebuie, o comunitate formată din trader din ce în ce mai pregătiți. Bum!